relația dintre poporul român și ideea de echipă. În ce context? De-a lungul timpului s-au remarcat numai la nivel individual români. Vorbim aici de diferite domenii, nu știu, sport, Gică Hagi, da? Aici este o chestie de confuzie. E taman invers. Constantin Noica spunea că oile în Anglia și oile pasc individual. Și m-am dus în Anglia și am văzut pe câmp că oile pășteau individual. În Anglia oile nu pasc împreună, sunt individual. Cred că știi, ploaia le separă, nu mai știu ce. Poporul român nu coagulează, am mai zis, în jurul unei ideologii, ci în jurul unei stări de spirit. Întotdeauna, dacă te uiți în istoria acestui neam, ai să spun se leagă tainic. Zice Mircea Vlăcănescu, iese din virtualitate în istorie. Când e el supărat, lasă greba în curte și se duce să facă o puțină istorie. El întotdeauna a mers, un Mărășești nu se putea face, cum să zic, o trecere de prut, nu se putea face la un ordin care nu avea baza o stare și atunci o să elibereze Basarabia. Pentru că noi trăim o stare de artificiu oribilă cu statul moldovean. Eu vreau să fac statul oltean acum, mai nou, cu președintele Olteniei, președintele Gorjului. Adică o aberație istoriei pe care ăștia o și legitimează. Și mai ales oamenii noștri de cultură sunt la grămadă. Nu. Poporul român sunt personalități. În fiecare țară sunt personalități. Dar știu la ce te referi. De exemplu, și estonienii și letonienii au ieșit pe stradă când au venit tancurile sovietice și s-au prins de mână. Dar și la noi am făcut la fel, și la Revoluție, și la asta. Numai că, cum să spun, teroarea istoriei, cum ar zice Eliade, care ne-a marcat, ne-a obosit, ne-a dat forme de reacții tardive, nu mai suntem prea prezenți. Aici este o realitate. Dar eu cred că fundamental poporul român își păstrează ca gârul ăla care stă în inerția lui mari calități. Și o să le vadă ăștia în istorie cât de curând. Nu vor trece, încep să fie un locul Brucan. Brucan știa că durează 20 de ani, că el a participat. Știi? Era băgat în ser. Omul perfect, valabil, știa că durează. A fost coparticipativ la crima care s-a făcut împotriva poporului român. Deci el știa și ne-a dat termenul de trezire de 20 de ani. E uite că s-ar putea să se fi schimbat toată chestia. S-ar putea să fie după 30 de ani să se trezească poporul român, dar s-ar putea să se trezească definitiv sau într-o formă specifică. Nu, noi nu avem forme de solidaritate muncitorească sau de... liantul în România se face imprevizibil și pe alte chestii. Uite, o inundație. Și își dau ăștia săraci cămașa de pe ei, se strâng, fac mai știu ce. De fapt, la inundație am văzut două lucruri. Când erau aia toți pe acoperiș, îți dau numai un exemplu de antropologie, era toată familia pe acoperiș. Bine, am văzut și o chestie genială cu unul, apa era până aici cu un televizor gol, care zice, v-am zis că vine potopul, pocăiți-vă! Ăla s-a luat televizorul. Ce era mișto, că lipsea ecranul, dar el măcar cu rama. Ce era, toată televiziunea română era acolo, un vid. Dar salva vidul, domne, ăla ne mai pune. Pe acoperiș toată familia, mama, soacră de mea. Și 2 metri jumate de apă, torent, ce frică, femei bătrâne pe aia, un pericol. Armata română, sub indicații unui prefect, n-a mai acționat pentru că a întrebat pe prefect la telefon de ce v-ați retras. Și el a zis, pentru noi n-am retras, că încep fiind analfabeți, încep cu ultima... De ce v-ați retras? Noi n-am retras pentru că începuse să se întunericească. Ca să citim din... să cităm din altceva. În contextul ăsta, asta e populația. El era un tip degenerat, prefectul. Acum nu toți prefecții sunt așa, dar ăla era un tip degenerat. Degeneratul ăla reprezenta autoritatea românească. Incapabil. În schimb, unul de la Oradea a văzut ce se întâmplă la televizor și a luat o barcă pneumatică și s-a dus el acolo unde era inundația și cu bărcuța a salvat noaptea pe toți ea. Așa, cu o lanternă, știi? Pe mama soacră. Ăla era poporul român în acțiune. De-aia Hristos a zis curaj turmă mică. El n-a zis curaj mase populare. Și atunci vezi că aceste calități ale poporului român se concentrează pe enclave. Cum ar spune Petre Țuțea, energii mari pe suprafețe mici. Restul e bolnav. Țesutul e bolnav, nu ce să vezi. Nu mai e. Dar ei nu zice să facem curat. Dar este de tip degenerativ. Spune lor de economie.
Totuși nu trebuie să ia după 50 de ani de ghetou și 20 de ani de junglă. Aia ne-au scos din grădina zoologică și ne-au băgat în junglă și mai ne împușcă în tineri, la pensie, în salarii. Înțelegi? Este... Ce zici mea că sunt în ultimul, care zice unui finanțist, generația a treia este terminată. Îi bagă în coșciuc direct. Și când am fost în Norvegia, cea mai prețuită generație era generația a treia. Cei în vârstă, care avea memoria, valoarea. În Finlanda îi pune pe cei care termină bacalaureatul, îi duce la cimitirul eroilor să jure că nu-și vor bate joc de neam. Se sută la chimic. Iar pe mine, care vreau să fac aiudu, m-au făcut în tot felul, fascist, m-au făcut în tot felul, absolut, ca nimic să nu crească în țara asta. Dușman al poporului, nimic. Adică nu securitatea statului. Securitatea statului este un aparat și în cadrul lui pot să fie și eroi care se sacrifică pentru securitatea statului. Asta trebuie, clar, securiștii ăștia, leprele astea scoase, delatorii care vor să țină privilegiile, care au vândut țara, au vândut tot. Ăștia stau că are și crimele care au făcut, evident. Le e frică de proces. Cine se mai dea în judecată? Foștii au 90 de ani, mai sunt 4.000 din 80 de ani cât au deținut sportiv. Pensionari, cu pensii de mizerie, o rușine națională. Statul român trebuie să se îngrijească să dea bani la iuz, nu eu. Ăla este șef de stat, om de stat. Și ăștia sunt niște jucării, după părerea mea. În primul rând, tot sistemul concentrațional trebuia, cum zic, stopat și făcut muzei și copiii dus să vadă ce neam demn am avut. Că s-a suferit. Nu să-i facă răzbunători, să zică... Mircea Vulcănescu a zis să nu ne răzbunați. Alții au zis răzbunați. Nu. Neamul meu a zis să nu ne răzbunați. Hristos pe cruce n-a zis, vă rog să mă răzbunați. I-a zis, iarte, Doamne, că nu știu ce fac. Dar el trebuie dus să vadă lotul de suferință în care s-a trecut cu demnitate. Să știe că a fost închisoare pentru copii la Târgușor. Răcătușile mai mari, la 13-14 erau închiși, bătuți, maltratați, copii, unicat în istoria. Și atunci tu faci economia altfel. Domnul care se ocupă de economia țării trebuie să știe așa. Am o țară, are o identitate economică, are o demnitate economică, eu trebuie să o apăr. Pentru că în jur sunt rechini. Ei au instincte de pirați, ies cu cangi așa și cu noi. Și vin și abază, pac, pe ei cărare. I-ați văzut vreodată filantropi? Au văzut marile puteri să zică, va, România, ce drăguț, hai să vă dăm pe de gratis. Niciodată, junglă. Și atunci el trebuie să apere. Nu, el se adaptează, mai ia și el pentru nepotusul, pentru mama soacră, pentru ultimele lepădături. Deci eu n-am ce să discut cu, cum zic, subspecii umane. Eu știu, într-un fel, poate sunt unii specialiști în economie, pe care îi doare inima, domnule. Păi ea nu-i lasă. Înțelegi ce vreau să spun? Nu-i lasă, îi blochează. E boicot. Și atunci se întreține, cum ai zis eu, infecția continuă, care va duce la degenerare și moartea respectivă. Avem treabă de făcut. Trebuie să-i chiuretăm.